se întâmplă acum în societate? Majoritatea oamenilor sunt stresați și poate că înainte noi nu vedeam că suntem stresați, noi nu știam. Dar acum avem motive comune, asta încerc să ne spui? Și adică înainte putem erau vorbi... comune. Păi și ok, acum a apărut războiul, Valeria, a apărut prețul carburantului. Război era și atunci. Ideea este că nu existau atâtea platforme prin care toți să se plângă și să vorbească despre durerea asta. Uite, vreau să vă întreb un lucru. Deci asta este un factor care agravează. E un factor agravant. Vreau să vă întreb un lucru. Pe foarte multă lume, cum să mă exprim, foarte multă lume o aud sau pe mulți îi aud. E ca să nu am momente de greșeli și așa. Da, fricile tale. Am și eu fricile mele. După aceea, uite, pe ăsta a venit la televizor și el nu știe limba română, știi? Și ceea ce e adevărat, adică că este la televizor, mă refer. Și cu limba română am probleme, dar o rezolvăm între timp. Distinsă. Doamna, vreau să vă întreb un lucru care pe mine pe multă lume, deci am auzit pe mulți cetățeni, domnule, nu mai avem timp, uite, trece timpul, acum e luni, acum e vineri, trece timpul mai repede. Domnule, eu am ceas acasă de la, ca pe vremuri, cu balansoar, care face tic-tac, tic-tac. Dom'le, lăsați la o parte aceste glume în timpul emisiunii. Dom'le, să strice emisiunea aceasta așa. Am crezut că aveți ceas cu cuc. Domnul Badea, fiți aduc dacă vreți cadou, adică vi-l trimit prin poștă. Deci ceas, ia pe acolo dacă vreți, numai că nu-l are, e mai de mână, știi, nu-i pe perete. Da. Se trage, eu n-am electronice, că nu sunt cu device-uri. La mine e ceasul de la o auto... Cum zice, domnule? Ceas nu e electronic. Digital, digital. Nu, domnule, nu e digital. Să nu ne blocăm în detalii. Domnule, dă la normal, care îl tragi cu arc. Automatic. Da, automatic, dar mai e o denuire. Vrei să spui că suntem acum contra cronometru? Nu, suntem foarte relaxați, eu cel puțin. Dom'le, ceasul ăla care nu are conectare pe internet, cum sunt astea, cu mobile, cu celulare, analogic. Cu 5G, analogice, ceas normal, dom'le, ceas, cum era pe vremuri, la care îl tragi la mână, să învățe el. Ăla nu e conectat la nimic, ăla merge, ăla știe ok să facă tâc, ăla are un if standard. Dom'le, ăla am văzut că ăla merge în continuare cum trebuie. Mecanic, domnul Dan, să vă dea Dumnezeu și ceas mecanic, ăsta e cuvântul. Ceasul mecanic nu ia înainte. Ne-au ajutat băieții din generația X. Exact. Dom'le, cum zice lumea că trece timpul mai repede când ceasul mecanic, care nu e la nimic conectat, merge în continuare la fel? Hai că poți zic că manipulezi un laptop, manipulezi un telefon la ceas, adică cineva, sigur, asta e de domeniul SF-ului, care umbla cineva, dar ceasul fizic nu-l poți manipula. Cum comentați această situație? Dacă mă stresează asta sau nu? Uite, lumea scrie mecanic, ce nu știi să vorbești la televizor. Dar îmi cer scuze, nu m-am pregătit pentru astăzi. Din punctul acesta de vedere putem spune că noi simțim timpul diferit de la o generație la alta. Hopa! Pe nu același timp? Nu, gândește-te când un copil stă 5 minute singur într-o încăpere. Pentru el acele 5 minute, nu, chiar și 5 minute, sunt ca o veșnicie. O să-l caute pe tata, o să o caute pe mama și o să vezi că o să facă dezastru. Când eram la școală și aveam o oră de stat în clasă, mi se părea că nu trece ora asta odată. Nu trece ora asta. Și acum mă uit la un film și zic, ce repede a trecut o oră și 40 Nu întâmplător ți-am dat exemplu acesta cu copil. Noi când suntem copii, timpul pare mult mai lung, dacă stă în loc. Noi cu timpul, când începem să îmbătrânim, că tot ajungem la așa, tolerăm stresul diferit, ne obișnuim cu un nivel de stres, avem anduranță și atunci nu mai simțim timpul ca înainte. Bun, Valeria, Noi trecem prin timp, nu timpul prin viața noastră. Eu n-am o problemă în sensul ăsta. Adică eu m-am uitat la chat și, uite, domnul Badea, uite. Păi nu, eu am niște întrebări aici, le-am stabilit cu invitata noastră. A stabilit? Păi mie nu mi-a spus domnul Badea, iar v-ați scos din schemă. V-am zis să nu avem stres. Dacă nu a stabilit și am stabilit invitațiile. Învață să asculți, nu te stresa, învață să asculți. Și eu am stabilit cu doamna Jalencu întrebările mele cu doamna Jalencu. Și te bași tu cu întrebările mele cu... Uite, o frate, n-am... Haideți să facem așa, o întrebare Adrian, o întrebare Alex. Gata, mulțumim pentru lămurire. Acum urmează întrebarea mea. Domnul Jalencu, suntem la impactul știrilor, ale evenimentelor asupra minții și cum se induce panica. Și în timp ce dumneavoastră ați intuit deja avem o știre nouă, să înțeleg. Avem o știre nouă. Ia. Atât de nouă încât a fost publicată, uite acum, pe gândul la 17:54, nu știu unde... postare pe Facebook. A dat domnul președinte Traian Băsescu pe Facebook. Intrați imediat. Uitați, vedeți ce înseamnă rețele sociale. Hai să vedem ce zice domnul Traian Băsescu. A dat un banc, că ele cu bancurile. Nu, stați un picuț. Domnul Traian Băsescu zice așa. Băi, e lung, nu-l citim, dar vă citesc știrea de pe gândul. Fostul președinte Traian Băsescu a precizat astăzi într-o postare pe Facebook, în contextul amenințărilor venite din partea Iranului, că românii ar trebui să se gândească unde să se adăpostească, fiind posibile atacuri din partea țării din Orientul Mijlociu. Doar o părere personală, spune președintele.
fostul președinte, nu mi-am propus să intru în contradicție așa, conținutul acestei postări este doar o opinie personală. Da, domnule, unde zice? Așa, decizia este corectă, bla, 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 cele două. În opinia mea, așa, unde zice, domnule, că România... Este în pericol, plus minus, cam zice să ne adăpostim familiile, adică acum să ne gândim... Să rog să luăm o pauză, colegii, ca să mă adăpostesc familia. Dom'le, trebuie să zice așa, ar fi bine ca fiecare dintre noi să se gândească unde se adăpostește el și familia. Unde ne adăpostim? Ce face Traian Băsescu aici? Bagă panică în noi sau... Traian Băsescu... Adică... El folosește această... Sau nu? Trebuie să vedem contextul unei pagini. Nu este o pagină în care noi vedem niște articole de ghidare cetățeni. Este mai degrabă o notificare, o părere personală a fostului președinte. Dar se uită mulți români în gura lui domnul președinte. Înțeleg, proastă idee. Avem și o problemă pentru că majoritatea oamenilor politici din România nu au în spate niște echipe de consultanți care să-i ghideze cum să vorbească empatic cu populația. Și atunci, nivelul acesta de stres și de panică... și la știri astfel de panicări. Întrebarea este cum le gestionăm? Ca să le gestionăm, trebuie să vedem ce scop au aceste entități. Da? Fiecare entitate are ca scop, dacă vorbim de televiziune, să aibă câți mai mulți spectatori. Okay. Scopul lor este să vândă acea publicitate cu prețul respectiv care este pe site-ul lor de obicei. Pentru care trebuie să atragă atenția Exact. mea. Deci este obligatoriu un titlu care o să atragă foarte mult public. Se vor folosi cuvinte care sperie omul, îl panichează. Război. Da. Război, sărăcie, taxe, creștere taxe, criză. Toate aceste cuvinte au o conotație negativă și o să observăm că stresul este de la faptul că această criză, război, toate ne creează un disconfort. Da? Și ne întoarcem la definiția stresului. Este toleranța la disconfort. Și acum ar trebui să punem întrebarea constructiv. Cum să ne creștem nivelul de toleranță la disconfort? Cum? În primul rând, prioritizând starea noastră de sănătate. Este război, nu este, trebuie să dormi cel puțin 8 ore, să ai grijă în continuare de alimentația ta. Toate aceste lucruri le vei face și în adăpost și în bucătăria în care stai acum. Clar. Da? Nu trebuie să le neglijăm pentru că începem să ne grăbim. Unde te grăbești? Adică acțiunea ta în momentul de față ești foarte mic în comparație cu niște schimbări majore. Tu practic ne propui să fii mai degrabă rațional decât emoțional la auzul acestor vești, știri, declarații politice și așa mai departe? Nu este vorba de rațiune aici, ci de a fi așezat oricum, pentru că înțelegi că a fi calm este singura soluție în situații de disconfort. Ce este disconfortul din punctul meu de vedere? Este o acțiune non-familiară. Da, pentru mine este non-familiar să merg într-un adăpost. Este non-familiar să dau 15 lei pe o pâine, când sunt obișnuit să dau 5 lei. Da, este non-familiar. Dar dacă eu fac asta prin repetiție de 15 ori, creierul meu nu o să mai perceapă asta ca fiind ceva nou. Va deveni o obișnuință. Și atunci, dacă vedem aceste știri, noi suntem obișnuiți cu știri negative. Ce avem de făcut ca prevenție de gestionarea stresului este să începem să citim pentru contrabalansare știri bune, dar pozitive. Iartă-mă, adică mai pun o întrebare auxiliară. Nu există riscul să ne prindă o criză nepregătiți? Adică, vine domnul fost președinte, zice, băieți, să aveți o lanternuță, să aveți o pâinică la voi. Astăzi. Criza este la nivel de guvernare de mult, Alex, din păcate. Doar că acum se văd simptomele. În primul rând, negocierii foarte proaste între partide, că au comunicatori foarte proști între ei. Nu fură la nivel, e prea mult spus negocieri. Nu, deci o să vezi că interesele unuia nu se pupă cu interesele celorlalți. Ei se stresează între ei și de acolo suferă. Practic, de ce noi suntem stresați ca populație? Când mama și tata se ceartă, copilul plânge. Suntem acum în această situație și ce îmi propui tu să spui? Cum îl împac eu pe mama, dar cum o împac pe mama și pe tata? Copilul nu-i poate împăca, dar copilul se poate gândi la nivelul de stres cu care el trebuie la vârsta lui să gestioneze și să intre în contact. Corect. Un copil, la o vârstă mică, se stresează de la note, admitere, da? Diverse evaluări care se fac la școală. Ce stres, dacă ți-aduci aminte cât a contat? Eu la BAC m-am stresat. Degeaba zice așa, pentru că am ales, eu ca materie am dat la chimie.
Și am luat 10, dar... Mulțumesc, am luat 10, dar la chimie nu ne lăsau cu calculatoare și eram nevoită să fac matematică. Știi cum e împărțeala aia? Și eu uneori mai aveam erori la calculele alea, că erau alte cifre mai dificile. Deci e un stres. E un stres și pentru copil, e un stres și pentru noi cei mari. Domnul Badea, un amendament, domnul, dacă se poate. Eu cu domnul Băsescu rog să nu mai scrie după ce când domnul ne explica cum se pun 2 cuburi de gheață și două degete de substanță. Nu mai scrieți după ce puneți gheață în pahar. Că este prost pe Facebook. A citit întreaga postare. Domnul Băsescu. Deci domnul Băsescu. Nu mai scrieți, domnule, prostii pe Facebook, spreați lumea. Am înnebunit cu toții că să ne ascundem în muncă. Domnul Băsescu, eu vă spun, eu vin la vila dumneavoastră din Mihailianu, și așa ați cumpărat-o când ați dat-o când ați primar. Mă duc la vila de Mihailianu, mă ascund acolo, la bunkerul din Mihailianu. Mă duc pe la pe terenurile luate cu bani la cec de fiica lui, milioane de euro. E un amendament foarte bun. Adrian, vreau să zic că foarte mulți oameni scapă de stres prin alcool. Și țigări, nu, eu n-am zis nici de alcool, nu știu ce insinuați dumneavoastră. Doamna Jalenco, nu știu ce dumneavoastră insinuați cu alcoolul. Eu nu vorbeam, Doamne, așa ceva, uite, nu, dar are legătură. Domnul Băsescu, ce aveți? Domnul Băsescu bea ceai. Dânsul bea ceai de la Moscova. Deci eu am spus, că deci nu mai consumați și scrieți pe Facebook. Eu asta încerc să spun. Da, vreau să-ți spun că, într-adevăr, sunt foarte mulți oameni care, după o astfel de știre, o să bea alcool doar ca să se gândească, să gândească mai clar. Dar oare vapatul și țigările ne ajută să gândim mai clar? Hai să intrăm acum în soluții, pentru că doamna Șalencu, dumneavoastră ne-ați dat un pic din ceea ce ar trebui să facem noi, și anume cum să gândim, cum să ne raportăm la știri, la panică. Băi, ăștia dau pentru rating, hai să o luăm cerebral, hai alții să înțelegem. Alcool, fiecare cum poate. Dar totuși, există și momente când îți vine banca și spune îți iau casa sau nu neapărat, îți cresc rata, pierzi locul de muncă, îți scade salariul și așa mai departe, îți lovești mașina, la job ai probleme. Și foarte mulți oameni apelează la anumite metode de a scăpa de stres. Haideți să vorbim un pic despre asta. Nu o să vorbim despre alcool. Despre alcool, dumneavoastră, în emisiunea aici ne-ați mai zis niște lucruri foarte interesante, distruge creierul, recuperarea durează până la 3 luni, am reținut corect. Vedeți ce atent sunt la lecții. Dar hai să vedem o altă zonă în care ne putem duce pentru managementul stresului. Și spunem noi că noi fumăm ca să controlăm stresul. Te-ai enervat cineva, te duci și fumezi. Există țigara de după, există țigara din timpul jobului, dar nu o țigară. Există 70 de țigări în timpul jobului. Eu nu sunt fumător, am lucrat cu fumători. Dom'le, am lucrat într-o redacție de câte sute avea Adi? 200 ceva de oameni. Colegii mei se duceau la țigară, eu nu puteam să ies la țigară, ieșeam să dau cât un telefon, că mai aveam și eu nevoie să vorbesc. Birou, nu mai ieși aici. Dom'le, erau supărați că de ce ies eu să vorbesc la telefon. Eu nu eram supărat că ies alții să fumeze de 7 ori pe minut, dar există... Deci e o chestie cumva împământenită în România, că dacă îți oprești munca pentru a ieși la țigară, băi, la toaletă te mai ții, dar la țigară nu. Cum e treaba asta cu țigară? Este un real ajutor în managementul stresului? Hai să vorbim și despre vapat, pentru că eu cred că e importantă și partea asta. Este o predispoziție genetică, în primul rând. Adică sunt mulți oameni care genetic nu au simțit atrăgător fumatul. Tu, poate și eu, ne regăsim printre ei. Eu nu am fost niciodată atrasă de această descărcare emoțională. Da? Și nici ca metodă de socializare n-am avut nevoie de asta. Dar există oameni care doar prin acest intermediu reușesc să-și ia acea gură de aer. Și o să vezi că toate aceste îndeletniciri, nu știu cum să le numim, dependențe, da? au legătură cu inspirația, expirația, inspirația, expirația, inspirația, expirația, care sunt tehnici. Tu știi care era următoarea întrebare pe care urma să ți-o adresez? Că eu am ieșit cu colegii mei din acea redacție, lucram pe tură de noapte, în fine, pe jurnalul de dimineață, mi-aduc aminte, și erau stresați, erau nervoși. Știi cum e într-o redacție de știri? Intră știrea, dă-i, nu dă materialul la timp. Și când eu ieșeam să socializez cu ei, nu fumam, socializam, bine, probabil fumam pasiv. Da. Asta e. Ieșeam cu dânsii, ei plecau din redacție stresați, nervoși, spuneau cuvinte urâte. Păi când ne întorceam de la țigară, erau alți oameni. Întrebarea este, e real ajutorul? E real ajutorul de la meditație ghidată, practic, pentru că ei folosesc țigara ca o metodă de inhalare, exhalare, inhalare, exhalare. Adică este o formă de respirație ghidată, dar cu
țigară. Niciodată nu m-am gândit la asta. E prima dată când cineva îmi spune, băi, te ajută țigara, dar nu te ajută țigara, te ajută inhalarea și și practic are câteva secunde. Deci în orice meditație ghidată, noi dacă vorbim despre meditație, așa, noi avem cel puțin 3 secunde necesare ca să inspirăm. Reținem un pic aerul în piept și expirăm. E regula aia cu pătratul din psihologie? Da, da. Deci toate aceste lucruri o să le observe în momentul în care omul fumează. El are acele 3 secunde. Da. Am putea să facem asta fără țigară ca să ne calmăm? Eu fac asta de mică și pot să spun că fix asta mă ajută pe mine să tolerez un nivel mare de stres, fără să mă expun. Cum faci? Ce să fac eu? Uite, sunt stresat, să mă apuc să fumez o țigară sau să fac exercițiul de la tine? Eu nu fac asta când sunt stresată. Orice om, în funcție de vârstă, are o cantitate de stres la care este expus. Dacă conduci mașina în trafic, ești stresat pentru că te expui un risc. Ok, deci o facem... Chiar de ce trebuie să... Nu vă contrazic, dar nu tot mai stresată. Este o expunere la stres. Nu spun că ești stresat. Este o expunere la stres conștientă. Nu-mi place foarte mult să conduc. Adică dacă mi-e mașina 3 zile, mai e omorât. Dacă luăm rațional vorbind, adică tu când dormi ești nestresat? Nu, orice ai ieșit din casă, tu deja te-ai expus la stres, poți să nu supraviețuiești. Cade o cărămidă în cap, se întâmplă niște accidente. Luând în calcul și ultimele Rahova și ultimele întâmplări, eu și acasă lângă centrală pot să mă declar în risc. Bubuie centrală, adică în orice context fac un AVC. Nu, fără să intrăm să polemizăm, nu asta e ideea, ci pur și simplu, eu la volan mă simt foarte relaxat. Chiar dacă se întâmplă cu București, știm foarte bine. Noi acum ne punem în locul celor de acasă, care poate sunt stresați. Eu acum mă refer la populație, în toată lumea ca tine. Eu nu vorbesc de mine aici, Varia, vorbesc de anumiți oameni care la fel. Este expunere la stres. Eu mă refer la a sta la semafor. Este un semafor unde trece o singură mașină. Stresul acolo este continuu, chiar dacă îți place. Și aici oamenii trebuie să facă diferența. Dacă tu consideri stresul legat doar cu o neplăcere, este greșit. Noi și într-o plăcere avem un nivel mare de stres. Îmi place să merg la schi, îmi place să merg cu bicicletă, dar sunt stresat de la, nu știu, e foarte cald, transpir, da? Este o formă de stres. Organismul percepe toate lucrurile, cum ar fi chiar și sunetele de pe fundal, ca fiind un stres. Da? Chiar și tot ce este în această încăpere acum, creierul meu le scanează. Este safe, nu este safe. Este safe, nu este safe. El face asta automat. Tu nu conștientizezi. Dar la tine creierul, ca un burete, totul absoarbe. Și el ține minte la final de zi dacă undeva tu nu te-ai simțit în siguranță. Și atunci, ca să revenim la întrebarea ta, ce fac eu ca să am un nivel de toleranță mare la disconfort, îmi creez mici zone de disconfort la începutul zilei, cum ar fi sport sau gimnastică. Și în timpul gimnasticii sunt foarte conectată la corpul meu prin respirație lentă. Adică mie îmi vine să inspir și să expir repede, dar eu o lungesc. Și număr de obicei până la 7. Inspirația până la 7. O reții, nici nu expir deodată. Reții 7. O să vezi cum se lucrează abdomenul. Și după expiri. Nici nu pe gură, pe nas. Pe nas? Da, pe nas. Și după ce faci asta timp de 5 minute, creierul tău deja a generat și multe căi neuronale noi, se numește neurogeneză. 2. În acest timp tu ți-ai oxigenat mai bine creierul, începi să gândești mai bine. Poate să-ți apară pofta de mâncare că ți-ai încălzit toată partea asta care răspunde de metabolism și ziua ta poate să parcurgă mult mai bine pentru că tu i-ai dat creierului tău acele 5 minute în care el n-a procesat absolut nicio informație. Asta înseamnă stres. Stresul înseamnă tu procesezi multă informație, dar inconștient. Și tu spui că noi ar trebui să avem o igienă a stresului, ca să mă exprim poate un pic mai clar. Eu aș spune o disciplină, pentru că dacă eu încep ziua citind pagina lui Băsescu, cu siguranță nu voi avea succes. Pentru că la mine creierul a procesat niște informații pe care eu nu le pot folosi constructiv. Dacă eu 5 minute pe care mi le-am alocat, le-am folosit ca eu să mă setez pe gândire limpede, pe mâncat sănătos, pe productivitate, să nu uit să o sun pe mama, să nu uit să o sun pe soț, adică am o rutină foarte clară și știu ce am de făcut în programul meu, atunci eu o să am disciplina de a mă ține de program. Și eu le recomand oamenilor de acasă, când văd stresul, să-l integreze la anumite ore. Ok, îmi dau voie să mă stresez jumătate de oră, dau scroll pe Facebook la greu.
Da? Dar după ce am respirat 5 minute. Ok. Am respirat 5 minute lent, am intrat pe Facebook, nu m-am stresat așa tare, las telefonul, mă duc să-mi fac treaba. O să vedeți, creierul nu este atât de receptiv după ce l-ați oxigenat. Adică tu ne spui că din punctul de vedere al stresului și al capacității organismului de a gestiona stresul, noi ar trebui să plecăm la drum dimineața cu rezervorul plin, nu cu rezervorul gol, adică să avem forța necesară, antrenamentul necesar, ca pe parcursul zilei să știm cum să ne raportăm la evenimente, la știri, la lucruri stresante. Sună foarte bine, Alexandru, ce spui, dar 90% din populație nu o să facă lucrul ăsta. Păi pentru că îi trezește alarma la 7 cu un sunet de la nasol, cu o alarmă de... Așa. Îți dă deja peste cap tot sistemul nervos. Schimbați-vă alarma, vă rog frumos, la ceva mai prietenos pentru creierul vostru. Permite să arăt alarma dacă te deranjează. Dacă vă sperie alarma, deja v-ați dat peste cap. Eu mi-am pus aplauze ca să asta e alarma mea. Fie clar că... Dar nu, asta e prea tare. Uite, ca să fiu sincer cu tine, cam așa sună alarma la mine dimineața. Așa e perfect. Așa, eu dacă mă speri dimineața, am început prost cu tine în momentul ăla, dacă m-ai speriat. La mine telefonul trebuie să fie ceva de genul, ce se aude? Uite, așa îmi sună mie la dimineața. Da, așa. Ce recomand eu? Telefonul să nu fie în dormitor. Păi și atunci cum ne sună alarma? Luați o alarmă pe vechi. Nu. O alarmă pe vechi care este setată. Da? Și urgențele, ce faci dacă sună telefonul, Doamne ferește? Asta înseamnă să te expui la stres. Aceste urgențe tu le poți rezolva, dar a dormi în radiația telefonului nu ți recomand. Pentru creier deci este cu telefonul în dormitor? Și cum faci? Adică îl pui în sufragerie într-o altă cameră? Da? Și dacă se întâmplă ceva noaptea, te simți în siguranță că, nu știu, o rudă, un prieten, un părinte, cineva te sună poate are nevoie de ajutor. Am vorbit cu ei înainte de somn, era tot ok. Oamenii de care eu am grijă sunt cu mine, adică sunt alături de mine, teoretic în spațiul meu material fizic, suntem ok. Adică ar trebui să creezi pârghii prin care tu poți controla toate aceste lucruri, le organizezi foarte bine, dar eu nu recomand să ne expunem la telefon nici înainte de somn. Dacă eu am citit o știre care îi dă bani unei televiziuni, ea pe mine o să mă facă să suferă de insomnie și atunci ne întoarcem la acel articol, la acel sondaj făcut. Insomnia nu apare neapărat de la articol. Stai pe telefon cu jumătate de oră înainte să te bagi la somn. Tot ce înseamnă ecran albastru, luminos, pentru ochi, pentru creier, înseamnă că îi încetinește din punct de vedere hormonal anumite mecanisme care se întâmplă la nivel biologic la anumite ore. Tu ai sărit deja pragul respectiv și creierul deja gata. El începe să funcționeze la capacitate minimă, nu la capacitate maximă. Da. Foarte interesant. Păi, chiar niște lucruri extraordinare. Plauzibile, foarte, discuția în sine are, cred, un rol important. Deci important. stresul nu este neapărat de la ce citim. Este de la cât de repede ne neglijăm, ca repede să consumăm ceva de aici. Începeți să consumați mai încet orice știre. Și după ce respirați, o să vedeți că nu o să vă atingă atât de mult știrile. Nu o să scadă nivelul de empatie, o să scadă nivelul de disconfort pe care îl simțiți de la un text. Nu o să mai agățați atât de ușor niște emoții negative. Pentru că dacă vorbim despre panică, panica este de la frică. Frica este o emoție foarte puternică. Și dacă vorbim despre tipuri de emoții, Darwin, în teoria lui, are 6 emoții fundamentale. Ați auzit care sunt acestea? Fericire... Nu, le știam, dar nu știu dacă... Așa, hai să-ți spun. Deci este bucurie, așa, bucurie, interes sau curiozitate, da? Curiozitate, surprindere, dezgust, furie și tristețe. Sunt 6 emoții de bază. Da. Ele sunt la nivel primitiv în toată lumea. Okay. Da? Frica are următoare componente. Este și furia, când nu deții controlul, este și tristețe, că poate să se întâmple ceva, și dezgust. E un nivel de disconfort foarte înalt. Deci 3 deodată. 3 deodată. Ele sunt foarte intense și atunci ele trebuie contrabalansate cu curiozitatea. Ok, dar situația asta o să mă arate pe mine într-o altă situație. Cum o să gestionez o criză? Cum o să gestionez o situație când factura e mai mare? Poate o să cresc prețurile la serviciile mele sau poate eu singur o să schimb job, o să caut un job mai bine plătit. Adică trebuie să contrabalansăm emoțiile negative cu cele pozitive și mereu să transforme asta la nivel neuronal într-un gând constructiv. Cum pot să gestionez o situație asta? Cum? Singur sau trebuie să mai am 2-3 oameni în echipă? Hai să sun un vecin. Ce facem în caz de război? El zice, eu am o casă nu știu unde. Mergem acolo.
O chestie vreau să le spun celor de acasă. Atunci când e vorba de război și de orice criză, panică, izolarea nu este o soluție. Singura soluție este apropierea de alți oameni. În grup, oamenii supraviețuiesc mult mai bine, se simt mult mai bine și se descurcă mult mai bine. Deci planurile pe care le-am putea face, efectiv, poate că vor exista la un moment dat momente, Doamne ferește, în viitor, planuri de a supraviețui unui război, ar trebui să le facem în grupuri sau, mă rog, cu vecini, cu prieteni, hai să ne strângem vreo 10, vreo 15, să vedem unde stăm, cum stăm. Izolarea niciodată nu este o soluție. Cu cât este mai bine și bine coagulat grupul, cu atât mai bine supraviețuiți. Eu vreau să vă întreb un lucru, din nou, sunt vocea unei segmente populație cu care rezonez. Mă găsesc adeseori o persoană extrem de puțin stresată și relaxată profund în viața așa. Vreau să întreb un lucru așa pentru posteritate. Lipsa de stres sau mă rog, starea asta relaxată poate să fie de foarte multe ori să frizeze sau să fie sinonimă cu dezinteresul, cu... Toate că eu nu sunt dezinteresat, ci pur și simplu nu mă implic în sens emoțional. Adică pot să fac un lucru fără să-mi transpir sau să mă dau cu capul de pereți. Adică îl rezolv pe calm, pe chill. Și filozofia. Deci eu am seizat un lucru în viață, dacă mi-am pierdut, nu știu, un lucru sau am făcut ceva, pe relaxare îl fac mult mai repede și mai ok decât dacă m-am enervat. Deci, ca experiment, l-am făcut de mai multe ori, din momentul de față este o teza mea, nu mai am niciun stres în sensul ăsta, am greșit cu ceva, am o problemă, nu mi iese ceva, nu găsesc ceva, mult mai bine îmi rezolv problema, issue-ul ăla, chestiunea în sine, dacă o fac într-un mod calm și liniștit. Dacă sunt într-un context cu terți și sunt surprins în chestia asta, lumea să tu ești sănătos la cap. Adică ți-a căzut, ai murit, ți-a întâmplat aia și tu nu ai nicio treabă, adică ești așa, e total. Eu nu sunt că sunt indiferent, ci că sunt așa, asumat deci, să rezolv la... Poți să faci un curs despre control emoțional. Întrebarea aia e alta. Sunt oameni la fel pe care cunosc, care reacționează în același mod. Poate fi denumit dezinteres ăsta sau... Nu este genetic la tine. Deci o să observi. Spune că e genetic. Nu. Nu spun că direct de la părinți. Eu n-am fost așa. Eu am văzut niște situații în viață a unor oameni care și-au dus viața în ulcer, în AVC, în diabet. De ce? Pentru că alergau după bani, după a avea, într-un mod foarte agresiv. Într-un oraș mare mi se nu pare vorbesc în general. Vorbesc în general. Extraordinar de general vorbesc, pentru că am mulți oameni în toată această țară și nu numai eu, unul fiind un om care a colindat țara asta. Deci întrebarea ta care este? Și, da, în modul ăsta, cum poți, hai să colorez altfel situația. E posibil ca un om care s-a format într-un vârtej al stresului, într-un malaxol al stresului, să-l scot de acolo și să explic că orice ar face, oricât de mult s-ar stresa, becul ars nu se aprinde decât dacă îl schimbi? Nu îi poți explica pentru că creierul alege întotdeauna experiențe familiare. El poate doar să obosească la un moment dat de viața pe care o are și de-abia atunci o să înțeleagă că îi trebuie o activitate non-familiară. Ok. Adică un om a condus 20 de ani aceeași mașină și după creierul zice gata, nu mai pot. Ok. El cere o experiență non-familiară. Bun. Adică doar creierul îl poate determina pe un om printr-un anumit stimul să selecteze o variantă, un scenariu nou de comportament. Asta se numește o deviere cognitivă pentru creier. Da. Mintea simte un mare disconfort, mintea spune ce e cu tine? Hai să respectăm același șablon, am făcut 20 de ani așa, de ce așa bați, vrei tu să schimbăm scenariul? Și atunci omul doar prin aplicarea unui scenariu nou, apelând această deviere cognitivă, face schimbarea și atunci alte experiențe devin familiare și pe parcursul vieții noi tot schimbăm. Familiar, non-familiar, familiar, non-familiar. Eu tendința e să văd în viață, realitatea, să facă, sigur, tot creierul face asta, pentru că l-am și format de curiozitatea mea până la urmă, să văd în situația dată A, comportamentul unui număr de terți. Deci 100 de terți într-o situație dată A. 100 de români. Da, 100 români, exact. Și o văd că de obicei din 100, 85% o au cam aceeași. La o chestiune de stres, se consumă, se enervează, reacționează, fac destul de urât. Reacționează destul de urât. Și vin 15% care zic, stai mă, puțin, stai să o calculăm. Și am devenit foarte curios de acest segment de 15%. M-am raliat în timp lui, pentru că mi s-a părut mult mai bine
să tratezi cu o abordare super relaxată, adică să fii contracurent. Nu neapărat. Sigur că la început poate pleca din ipoteza eu sunt contracurios mai altfel decât ceilalți. Dar până la urmă nu e vorba de a fi altfel. E un confort fabulos la final când vezi că o problemă foarte complicată o rezolvi într-un mod foarte relaxant. Și consumul tău este atât de mic încât zici, băi, nene, zicea un copil la un moment dat întrebat de ce îți place matematica, pentru că îmi place să găsesc soluții la probleme. Adică nu ai o problemă să ai contexte în viață, pentru că tu te antrenezi să le rezolvi. Ai punctat aici ceva foarte important. Ca într-un spital, când un medic îți face anamneza, mulți pacienți ajung la spital din cauza comorbidității. Știi ce înseamnă comorbiditate? Da. Avem niște boli complementare, un cumul de. Ce îmi spui tu mie este de fapt că 80% din oameni din populație are un cumul de surse de stres, da? Și rămân blocați într-un cerc vicios de gestionare a acestui stres, da? Aveam probleme cu banii. Mi-am luat bani de la da? Mi-am luat bani de acolo, acum ei cer de la mine banii în plus și eu și mai mult am intrat în datorii. Okay. Adică acești oameni, ca să iasă de acolo, trebuiau să se gândească constructiv cum eu pot să fac banii respectiv fără să apelez la diverse entități. Da? Acum, vorbim de 15% de oameni, da? Care îi pot suna pe părinți, pe rude, pe prieteni. 80% din oameni acum preferă să stea în izolare. Dacă au o problemă, spun nimeni nu o să mă ajute, nimănui nu-i pasă. Da? Ei au această tendință de a fi pesimiști exagerat de mult și din cauza pesimismului se grăbesc să rezolve niște probleme care se rezolvau dacă le povesteau prietenilor ce simțiri au. Prin ce perioadă trec. Eu am observat foarte mulți bărbați, inclusiv, nu vorbesc cu nimeni, trec printr-o criză majoră și financiară, să zicem, chiar și de singurătate și nu fac pasul acesta de a povesti ce simt. De aceea, în regularea stresului, povestiți ce simțiți fără să aveți frica că veți fi judecat. Niciodată n-am făcut o greșeală dacă am povestit unui apropiat despre trăirile pe care le am. Și încă o chestie, în reglarea stresului. Citiți cărți ca metodă de relaxare înainte de somn. Mai bine eu citesc Maestru și Margareta, da? Decât să citesc știrile care mă pot alarma. Citiți informații, chiar și rugăciunea înainte de somn, povești, o să vă ajute mai bine să priviți viața cu mai mult optimism. Amin. Da. Minunat. Asta îmi place. Să terminăm emisiunea într-un spirit frumos, optimist. Eu și astăzi cu domnul Badea am început emisiunea așa și într-un spirit optimist. Să fim fericiți, pentru că nu ne ajută încrâncenarea la nimic. Sigur, mă apucă și mie așa un dor, nu un dor, e greșit spus dor, dar drumul clasic al omului de a se încrâncena, de multe ori mă văd de macar, repede mă mut de acolo. Stai mă puțin că vreau să râd astăzi, nu vreau să mă supăr. Și eu deci, pe cuvântul meu, fără, nu vreau să dau nimeni, că nu-mi permis să dau lecții nimănui, că nu sunt eu de lecție, chiar de contră sunt anti-exemplu în viață și vreau să rămân anti-exemplu, adică îmi doresc asta. Nu vreau să fiu lecție pentru nimeni, adică mi-ajunge să fiu pentru mine, dar le vedere cu restul. Dar în ceea ce îmi privește, mă simt foarte bine să fiu pe optimism, să fiu pe relaxare, pentru că lucrurile, deci încă o dată, dovada vie a realității e că totul merge diferit. Eu probând vreo 20 și aproape 30 de ani și invers cum e viața, unde, domnule, ce, cum, mea să mă rățuiesc eu, în trafic, vine în cală, îmi taie calea. Da, pupă tata. Asta e. Și pot să-l educ eu din mașină de la mine, dacă el este imbecil, cer scuze, prost educat. Da, nu pot să-l educ eu. În astfel de situații, eu în sinea mea spun o rugăciune și știu că Dumnezeu întotdeauna ne vrea binele dacă noi apelăm la El. Dacă eu apelez la alte surse, atunci aceste surse te vor influența. Nu ne mințim un pic în treaba asta cu rugăciunea? Uite, scuze. Speranța, studiază un pic, sunt atâtea studii despre speranță la bolnavii de cancer. Cei care au speranță supraviețuiesc, cei care n-au speranță nu supraviețuiesc. Studii despre speranță se fac în continuare, nu este naivitate, este ca o lumină în capătul tunelului care te face să vezi drumul. Da? Deși tu ai o neclaritate ce va urma, tu știi că lumina e acolo. Și mai bine să te îndrepți spre lumină mergând în întuneric. Ce frumos! Foarte frumos! Mulțumim foarte mult! Domnul Joneco, v-ați pregătit într-un mod absolut exhaustiv în această emisiune și la nivel ex-catedra. Da, minunat! Mulțumim frumos și ne bucurăm dacă mai veniți pe la emisiune. Cu mare drag!
cu laptopul după mine și cu laptopul, vă rog frumos, acel M4 minunat care ne va surclasa, evident, și ne va da lecții în viață cum să fie bine. Noi cu acestea amănunte de M1. Bine, mulțumim foarte mult, domnul Badea, pentru prezență, pentru comentarii, pentru tot, de altfel. Mulțumim, Valerie Jalenco, mulțumim dumneavoastră, dragi prieteni, că ați fost cu noi. Acum, la începutul unei noi săptămâni, frumoase, spunem noi, de primăvară. Vă dăm întâlnire mâine, de la aceeași oră, 17. Până mâine, numai bine! Emisiune susținută de Maurer Imobiliare.